Bună dimineața! Astăzi am hotărât să fac video în română pentru că cred că o să fie interesant și pentru voi, ca să știți cum sună această limbă. M-am trezit la ora 7 și am făcut spălătorie că am avut programare la ora 9 și am mâncat, am făcut machiaj și acum merg la facultate și astăzi este prima zi după vacanța de Paște. Cum sunt în parc și vremea este foarte, foarte bună. Adică nu e cald, nu e frig, cred că e perfect. Și pentru că știu că în vară o să fie foarte cald și umiditatea va fi foarte ridicată. Am avut spălătorie foarte devreme și facultatea este la ora 10, de aceea fac plimbare în parc, că de obicei nu fac așa, adică doar merg la facultate și înapoi și după, dacă am energie, merg la cumpărături, dar acum îmi place foarte mult că sunt afară. Și pentru azi avem ieșire pe teren, de aceea m-am îmbrăcat așa sportiv și am mâncare, suc și apă. Mergem cu profa de biologie și o să mergem undeva în Cluj, nu știu unde e exact, dar o să vedeți. Stau la soare pentru că în umbră e un pic frig și aici e ok. După 20 de minute mă duc la stație și apoi la facultate cu autobusul. Azi avem și GIS. Sincer, nu îmi place GIS, că mi se pare că e ca informatică și e greu. Am pierdut foarte mult timp. Nu facem GIS. Adică ce?
Sincer, nu îmi place Nu știu ce să facem. Cred că mergem acasă Iuliei. Iulia este prietena mea de la facultate și nu mai pot. Copilărie! Este un exemplar destul de mic. Cresc și mai mari, dar nu... Se mișcă repede. Da, o făcut. Tocmai am deranjat-o pentru că tritonii ăștia, femelele, fiecare ou și îl împachetează într-o frunză. Fiecare ou, știi, cu picioarele. Ține mâna, să nu strângi deloc și să ai grijă să nu cadă. Să pui din palmă în palmă. Din palmă. Tot femele. Perfect. Perfect. Ce pot să zici? Ce pot să spun? Suntem la plimbare aici în pădure. Putem observa mulți copaci înalți, foarte frumoși și niște băltoace și niște frunze căzute. Și este cald afară și toată lumea este drăguț și am văzut niște amfibieni, sunt foarte bine, emoțional și tot. Mă cam doar un pic, un picuț, dar mai rezistăm, forță. Și ce să mai spune? Nu știu, sper să ajung bine acasă. Bine. Suntem deja, cred că, 2 ore aici.